Ok, salutare și bine v-am găsit la un nou live. Acum s-a băgat bază și în previous season avem un box opening. Și nu știu dacă o să ne pice ceva. Avem skin pe Carl și go to shop. Ce s-a auzit? Ok. Ia uitați-vă aici, avem pin, ia să vedem ce avem pe shop. Un skin. Bine, hai să începem live-ul. Deci vreau să scrieți în comentarii cu ce să începem. Începem prima dată să dăm niște meciuri așa de încălzire sau prima oară dăm de-astea big box-uri, brawl box-uri. Ok, hai să prima dată să dăm un meci de încălzire pe Stormy Plains. Vă dați seama că sunt de trofee mari ăștia care joc eu acum. Nu te cred. 112 HP. Am câștigat odată un match cu 956 HP și cu un colonel Raps. Ce mă enervează notificările de la Digi. Eu acum filmez pe telefonul mamei mele. Deci dacă vedeți ceva cum eu șopesc și tot felul asta, trimite mama, prietena mamei trimite. Hai să vedem. Am câștigat primul meci. Ok, avem și de-astea și azi nu știu dacă cred că o să încercăm să pușăm până la Dynamite. Și încercăm să facem și de-astea aici. Misiuni. Uite, am pe Bull misiune. Îi dăm un upgrade? Da, și îi dăm un upgrade. Acum, acum o să pun o altă muzică. Ok. Am pus o altă muzică. Asta e live. Deci și după o oră cred că o să oprim live-ul. Vă zic că e foarte greu să faci live. Stai că s-a blocat muzica. Gata, am rezolvat. Ok. Hai, dă-o cu mine, dacă ești tare în gură. Distruge tureta. Am făcut până acum un kill. Aici, Nita. Nu știu cum mi-a făcut ultimata.
ești bun. Ok, am câștigat. Dar stați puțin, dacă vreți să-mi vedeți contul cel mare. Ăsta e contul cel mare. O să jucăm și pe el imediat. Da, intrăm pe contul nostru. Am omorât 3 oameni. Hai să facem misiune pe ce? Să facem pe Sunny Score? Să vedem. Sunny Score. Nu știu dacă o să reușim. Uite. Nu te cred. Colt. Nu te cred. Hai, bă, uită-te și tu la primul ăla cum a stat. El primul ăla 100% e bot. Dai, bă! El primul ăla nu face nimic. La fel, hai să vedem. Avem deja un gol din cauza lui El Primo, că nu... Nu-i bot El Primo. Hai, bă! Ce porcărie! Mi-a băgat reclamă. Haide! Uitați-vă și voi la El Primo cât de noob e. Ok. Splashdown! Resuscitation is my vocation. Toți ăștia de pe global imediat au intrat să-l au băgat cash-ul și gata. Ia uite. Că au băgat cash-ul. Acum Stas își maxează brawlerul. Uite și tu. Era din prima. Dacă ăștia își bagă banca de inspirații și nu fac box opening, ei își consumă toți banii, nu îi consum, nu? Ei îi consumă. Și să vă zic ceva, niciodată să nu băgați banii în jocuri pentru că rămâneți fără bani. Și să vă zic ceva care mi-a zis un prieten de-al meu și chiar e real. Dacă bagi de 3 ori oferta cu... Dacă bagi de 3 ori oferta cu 200, cum se cheamă, îți blochează contul. Adică îți dă bani permanent sau 31 de zile. Că dacă vrei pot să vă arăt poza că mi s-a banat contul. 31 de zile prin iunie, iulie, aprilie. Dă pas, Lu.
Vreau să încet cu o schemă. What? I-am făcut misiunea. O să am două de alea, cred. Nu. Luăm gemurile. 31. Și acum putem să ne luăm un skin. Putem să ne luăm, uite. Deci dacă bagi de 3 ori oferta asta, o cumperi de 3 ori, îți blochează contul direct. Ați înțeles? Ok, hai să vedem. Începem box opening. Mai am 10 baterie. Nu te cred, mi-a picat tara! What? Mi-a picat tara! What? Din Brawl Box! De RAM. Hai să începem cu Big Box-ul. Aștepta să iau șopintele și să pun pe tara. Toate punctele le pun pe tara că e OP. Și azi cred că pușăm cu tara. Mai am. Nu mai am. Uite, hai să vedem. Deschidem Big Box-ul. Dacă pică min sub 40 și brawler. Stați că am ieșit din greșeală. Nu te cred, mi-a picat gul! What, bă? Complou cu brawleri, what? What? Bă, că pică cu brawler. What? Nu te cred, bă! Nu te cred! Nu te cred! Nu te cred cum plouă cu brawleri! Nu te cred! Nu te cred! Nu te cred! What? Ba, 5 brawleri! What the fuck? Nu te cred! Acum avem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 megaboxeri! Primul megabox! 5 iteme. Al doilea. 5. Mai avem încă 2. Hai din ăsta, te rog. Nu te cred! What? Avem 6 brawleri în total. Oaie! 1, 2, 3,
4, 5, 6. Uitați cum pică cu brawleri. Și acum eu nu mai am nimic. Am consumat toți ăștia. Ok. Uitați-vă și voi câți brawleri am. Acum o să facem așa. Îi dăm upgrade lui Tara. I-am dat upgrade. Și acum trebuie doar să o pușăm. Nu știu, nu sunt eu un jucător pro, adică bun, dar îmi dau silința să câștig. Toată silința. O să-i trimis și iubitei mele, că eu am iubită de pe Brawl Stars, dintr-un club Easy Clan se numește. Nu știu dacă mai e. Prietenul lui meu, Eddie. Și atât. De oricum sunt de trofee mici ăștia. Dacă mi rup în bucăți, în bucăți rup. Nu te cred, bă, era să mă bată. Vreți să încerc să o duc către rang 25? Nu vă promit că reușesc, dar încerc din tot sufletul meu, încerc. 6 baterie, o să se închidă live. Unde e încărcătorul? Stați puțin. Ok. Stați că mai stau puțin. Am bătut-o pe Tara. Ok. Mai vină. Ia să încerc să mai găsesc. Uite, melodii. Stai să o dau de lunch. Dacă mai sunt melodiile, dacă mai se repetă melodiile, îmi pare rău.
Da, să vezi de la level 10. Că atunci o să fie greu. O să vă pun și în descriere melodiile care le-am pus eu acum. Ok. Să o dau mai încet. Ok. Acum luăm niște power. Îl omorâm pe Colt. Cred că ne jucăm și Fortnite, nu sunt sigur, dar cred că jucăm și Fortnite. Dar nu cred că jucăm, pentru că am mai făcut un videoclip de testare să văd dacă se lăguie și s-a lăguit extrem, s-a lăguit. Și dacă vrei pot să vă învăț cum să instalați Fortnite. Cred că o să mor. Nu să mor. Da, încă un shot. Ok. Dăm așa, ce prost sunt. Că am dat greșit ultimata acolo. Nu mai pot da melodie. Nu, melodia asta n-a fost. Ok. Vă învăț cum să instalați Fortnite și nu știu ce jocuri mai am eu. Dar o să ne uităm. Nu mai găsesc pe nimeni pe aici. Nu, de 25 de minute. Și live-ul o să fie de o oră.
Să vedeți câte sar, cum se cheamă, tocane și trofeu o să strângi. Nu te cred! What? Oh my god! Cum mă omoră Rosa? Eu să mă duc pe Power ăsta. Iarăși Rosa. Hai bă, dă pe bune acum. Numai Rosa în meci găsesc. Nu te pune cu mine Rosa. Nu fi tare în gură cu mine Rosa că te omor. Te omor din 3 sau 4 shot-uri, 5. 5 sau 6 shot-uri te omor. Ok. Dăm niște shot-uri aici. Omorâm. Nu, că Rosa la momentul de față e prea OP. Nu te cred! Nu și tu! Nu! Nu! Lasă-mă în pace! Lasă-mă! Lasă-mă în pace! Nu mai veni după mine, că mă mori. Vă omor pe toți în bătaie. Hai pe Shelly asta, ce-i drept. Ia, hai să te vedem el primul. Că dacă că văd că te crezi tare în gură cu mine. Ia. Iarăși meci câștigat. Alan Walker, pe bune, asta a mai fost melodia asta. Deci, parcă și-au upgradat caracterele ăștia. Nu glumă, chiar și le-au upgradat. Și nu-i mai omor ușor. Eu omor cam așa și așa, medium. Eu omor medium. Medium. Dar dacă când o să strâng eu mult power, să vedeți atunci ce o să vă rup. Dă-te și pe el primul, că data trecută a vrut să mă omoare. Double. Nu rivalul meu, te rog, nu rivalul meu. Ăsta e rivalul meu de acum 2 meciuri. Stați-ți cum mă omor. Încăușat. 8 de HP, nu te cred. Nu te cred. Deci, facem așa. Că am mai repetat. Vă învăț cum să instalați Fortnite și Brawl Stars vechi. Până să am Obizeno aici. Filmăm de 30 de minute și aproape 30. Nu te cred. Vrei să vă spun ce mi s-a întâmplat mie acum 1 an sau 2? Eram cu Leon și am avut power 25-26, că m-am dus agresiv pe și am luat robotul, ok? După aia a venit un crău de power 1 și eu ca prostul m-am dus și am zis așa: hai mă dacă ești putare. M-am dus, mi-a dat în câteva hituri crău ăla, până când am rămas la HP și crăul ăla și-a făcut ultimata și bam, direct pe mine a sărit și a murit. Trex.
Haide, Trex. Te-am omorât, Trex. Ui, Trex. Trex, tot crat. I-a picat. Ui, i-a picat Squeak. Bă, copile, lasă-mă că fac live. Episoadele, o să încerc să crei episoadele, cred că o să apară... Da, frate, cum o să mă moare bomba? Episoadele cred că o să apară cam prin vineri, sâmbătă și duminică. Mâine, cred că o să fac un live sau un episod când sunt în ore online. Ia stați! Ascultați muzica, am pus muzică. Nu te cred? Nu te cred. Chat. Bine, bă, băiatule. Am dat ce repede a trecut timpul. Nu te cred, nu mă omorâ, te rog. Nu! Wow! Bă, taci, telefon tâmpit. Mai am încă un iPhone 7. Și în primăvară, iarnă o să-mi iau un iPhone 11, cred. Hai, bă! Măcar am câștigat. Acum nu te mai pui cu ei, nu te mai pui tu. Ce-am upgradat brawlerii. Omoră încă un shot. Bine, bă, băiatule. Bine, mă. Dar să vedeți câți brawleri o să mai avem de pușat. Încă 4. În afară de Tara. Vreți să vedeți cum câștig eu meciul ăsta? Stai atent cum câștig meciul ăsta. Vino, Tara, vino. Hai. Haideți, că mai de mult... Ați văzut? V-am promis că-l câștig, l-am câștigat. După aia o să urmeze Gale. Cred, sau e primul Rosa. Nu te cred. Așa l-am omorât. L-am omorât. 2 chesturi aici avem. Avem 2 chesturi aici. Ok, spectatorii.
Îl omorâm pe colt ăsta aici. Ok. Am auzit. Ok. Nu te cred! 103 trofee! Nu te cred! Ia uitați aici, uitați-vă. Câte meciuri am câștigat. Încercăm și Sunny Score. Cred că reușim să câștigăm. Sau, bă, da. Dacă ăștia joacă bine, cred că s-ar putea. Nu sunt sigur, dar cred că s-ar putea. Dar nu cred, nu, pierdem. Pentru că Darylul ăla nu s-a mișcat. Mă uit după aia la meciul ăsta, după ce termin, dă pas. Dă pas. Ce nu sunt? Nu te cred, dă. Nu te cred! Wow, ce m-am speriat. Nu mă întrebați de ce am pus numele Javi. Vedeți că eu mai am un cont pe un alt telefon care l-am făcut vraiște și nu știu când o să merg să-l iau. Așa am câștigat. Hai să-l invităm, ce-i drept acum. I-a picat Squeak, Hai cu Gale și după aia joc cu Tara. A dat 777. L-am împins. Fiți atenți, vrei să vedeți cum dau eu gol? Nu te cred! Vi s-a întâmplat 999. Da. Ok, acum ce să jucăm? Tara. Dar să nu ne dea cu pro. Bă, asta am zis să nu ne dea cu pro. Poate sunt pro playeri. Nu mă refer la proști playeri. Da, sunt de trofei 100%. La cum joacă 100% sunt trofei mici. Hero Strength.
Faceți ce vreți, oricum voi o să pierdeți. Nu cred că o să piardă. Dacă barele ăla nu s-a dus în poartă să apere. Câtă baterie are telefonul? Are 15. – 41 de minute, mai avem puțin și terminăm live-ul. Cam vreo 10-20 de minute. Hai că câștigăm live-ul. Auziți la mine. Hai că câștigăm live-ul. Sal, copile, câștigăm live-ul. Sau mai bine Easy Shotron. Că aia cu Easy Shiton e pe Fortnite. A făcut double kill. Și la sfârșitul live-ului o să vă văd cum să instalați Fortnite și ce jocuri mai am. Și Retro Brawl. O să pierdem 100%. Hai, câștigă. Nu te cred! Fugi! Fugi, Nadia! Vă dați tare în gură cu mine? Luați de aici! Hai, fă ceva! Fugi în partea aia, fugi! Fă stânga! Ce nubie! I killed his burger, broken the second. Mamă, dar sunt de trofee mari. Nu glumă. Cum joacă trofee mari. Direct. Copile, Easy Shiton, copile. Îmi retrag cuvintele. Papa Easy Shiton, copile. Easy Shotron, copile. Am câștigat. Blanc. 10 trofei. Ui, l-am luat pe Brocălaina. Broc. Ar fi culmea să mai pice un brawler. Dau live și joc singur pe solo community. Wow. Solo. Ai sărgi. Nu cred că am vreo șansă. Ba da. Mama, cum l-am omorât. Ce headshot-uri i-am dat. E bun și bun. Trebuie să-i foarte mare grijă aici, pentru că sunt de-aștia de trofee mari. Cum ar fi Edgar. Edgar poate să te omoare din câteva hituri.
Eu l-am omorât din 2 hituri. După aia o să vă arăt și contul meu. Ok. De Counter Strike. Cine joacă Counter Strike? Minigun. Dar zici că e minigun. Cum arată? Minigunesc. Nie, vino aici. Hai să vă arăt contul meu. Contul meu, celălalt cont e ăsta e 41 din 48 de brawleri. Play Widow. Am făcut 1000 de trofee. Nu știu dacă reușesc, dar cred că o să încerc să fac până la ăsta. Ce-a făcut tocmai de greșeală că s-a pus cu mine. Cine se pune cu Tara, se pune cu umbra ei. S-a teleportat. A murit. Nici n-am văzut când a murit. 49 minute. Ce-a fost asta? Rang 11 Tărica. Uitați, ăștia sunt problemele care îi am eu. O să vă zic ceva, mie mi-a picat, cum se cheamă, că am uitat. Daryl. Mi-a picat la 3 trofee. O să vedem ceva. Vreți să vedeți ceva? Intrăm puțin pe Brawl TV să vedeți ceva tare. E bază? Bă, ăștia n-au bază.
Nu te crede, Dogul! Pe bune că e la silver? Sunt la silver ăștia? A pus viteză aici. E cineva bază? Nu. Jucăm Gale, facem upgrade-anul. Și mai jucăm până la rang 15 cu Tara, după aia jucăm cu Gale. Am dat play, bă, copil. Live-ul ăsta îl pun pe YouTube. Deci ok. Telefonul are 20. Și Edgarul ăla are 10. Nu cred că reușesc să-l bat. Dacă